Este Peter Yang, omul care a venit după 23 de ani în România ca să-și cunoască familia, mama. Și spuneam ceva mai devreme, Peter, că am găsit-o pe mama ta. O să o vezi imediat și vreau să-ți mai spun ceva. Tu la naștere, de fapt, mama ta, tu mai ai un frate care la naștere a fost abandonat și trecut imediat pe numele al cuiva. Nu știm cum o să-l putem să-l găsim pe fratele tău. Dar vreau să zic și acest lucru și poate cei de acasă văzând povestea ta și spunându-ți pe numele de aici din România, Emil Bogdan Iancu, poate părinții care au înfiat acel copil în spital, se uită la emisiune sau legăturile și o să ia legătura cu noi. De asta am vrut să spun că mai ai un frate care la naștere a fost luat de altă familie, dar după ce ne-ai dat filmulețul tău și după ce oamenii ne-au trimis mesaje, am găsit-o pe mama ta. Ești pregătit să o vezi? Yes, I'm ready to see her. Da, sunt pregătit să o văd. Atunci, uite, acolo este mama ta, așa că haide să afli cine este, cum arată și cu cine este mentul. Apelul lansat de Peter de peste mări și țări pentru a-și găsi mama a surprins-o și a emoționat-o profund pe Julieta Marcu. Femeia a acoperit ecranul telefonului cu sărutări când l-a văzut după 23 de ani pe fiul său, Bogdan, așa cum l-a botezat ea. Fiți atentă, o să vă dau o filmare. Mergem! Și aici o să-l vedeți. Uite-l acolo, aici este el în prim plan, aici este mic, ți-aduce aminte de el, asta e mama lui. Despre cea care i-a dat adoptivă. Uite-l acolo, uite, ăsta e fit. L-ai văzut în spate pe ecran. Uite acum, acum îl vezi. Stai. Nu întoarceți, nu. Pic. Uite-l. Uitați-l. Ca vă spune în brușa, extraordinară, fetiță. Păi te-ai păpușă. Stai, bine, că mi-e în programe, da? Da. Ăsta e băiețelul tău. Da, da. Așa, așa iubirea mea. Da, să văd. Da, frate. Da, da. M-a bătut tehnologia, mă, cel mai greu ăsta al meu. Vai! Ăsta-i băiatul meu! Da. Da, iubirea mea, da. Ia uite ce frumos băiță. Da, da. Bă, da, e un prinț. Fate Dumnezeu. Da, prințul meu, doi. Da, dar eu nu cunosc o doamne, fere, dar eu nu știu cât... Care ochi frumoși, are ochi negri. Da, ți-am zis. Niciun da, eu cunosc copilul său. Ați văzut? Are gestica noastră, da. Dincă, da, pare, are de la noi, știți? Da, mamă, da. Deci a pus Dumnezeu pe el tot aluatul nostru, din familia noastră. Seamănă cu taxul? Da, aduce, soro. Aduce? Da, pentru mă aduce și în partea lor. Da, aduce în partea lor, băiatul meu. Care e important? Să fie sângele nostru, e da, doamne, dar cum dai puiul meu? Dacă el m-a căutat și a spus că vreau să văd pe mamă, e de eu nostru, măi. Doamne, ta inima mea, măi, fată. Deci, așa arăta când l-am văzut. Seamănă și în partea ruta, ascultam să era brunețel, avea niște ochi mari și din mare, nu seamănă la ochi cu mine, seamănă în partea lor. Da, seamănă. Păi atunci nu a ajuns bine, dar nu mă gândeam, eu nu ți-am venit să mă caute pe mine puiul meu. Nu mă gândeam că știam puiul meu. Nu mai eram sigură că mai copilul să mai mă caute pe mine după atâția ani. Păi nu mi-am de copilul meu cum face altea mare. Nu, dar sânge acolo să face, na? Ei, ce vrei? Te caută, să se liniștească. Mai scoate-l un pic, hai, te rog. Da, mai dau o dată. Stați așa. De dea Dumnezeu sănătate. Așa, mă, mai vedeți-o dată. Și din el așa, ce din el așa. Orice preț să-și găsească mama, iar pe intermediul filmului noastre, păcerea ajutorului, iar dacă voi aveți informații despre cea care i-a dat viață, scrieți-ne, vă rog, pe adresa de mail. Da, da. arondprotv.ro. Da, da. Peter Bogdan Iancu. Da, mă, mică, de pe băiatul meu. Da, mă, că ai putea sufletul tău, mamăică, da, puiul meu.
Julieta a rămas însărcinată cu Peter după o relație cu un bărbat din Pantelimonul de Jos, o comună din apropierea orașului Constanța. Gravidă în 6 luni, femeia a fost alungată însă de concubinul său după mai multe certuri și neînțelegeri, iar asta a marcat-o serios. Momentul nașterii a prins-o într-un moment de instabilitate emoțională și, spune ea, din cauza acestui dezechilibru, doctorii i-ar fi interzis să ia copilul acasă. Azi, Julieta povestește că nici sora ei, mătușa băiatului, n-a reușit să-l ia pe Bogdan să-l crească în familia naturală. Femeia susține că soarta băiatului era deja hotărâtă. S-a născut ca un copil normal, sănătos, și a rămas la spital. Și noi, în continuare, l-am vizitat, am vrut să-l luăm, dar nu s-a putut. Deci nouă ni s-a pus foarte mari pedici. La spitalul mare a stat aproape un an. La Novodare a stat 3. Am înțeles. Deci acolo s-a format copilul, să știe engleza. Acolo erau copii educați. Dormeau la program, erau curați, să plimbau un parc ușor. Că noi mergeam, eu mergeam la el în vizită, plângeam lângă gard. Era vorba, eu cred să mă iartă Dumnezeu de o sumă mare de bani, care să lua, să dădea, uite așa să face. Copiii atunci erau adoptați contra cost? Da, adică... sigur, altfel nu se dădea niște bani. Așa cum v-aș și explica că e Dumnezeu sus. Și mă aude și spune de ce minți. Deci acest om care poate mă aude de la pâine, că lucra la fabrica de pâine, mama lui Bogdan și tata lui i-a dat niște bani pentru mămica lui, ca știu situația, dar el a oprit banii și nevasta lui, tata și-a dat seama, dar n-a mai s-a avut ce să face. Zice, asta e, copilul deja a trecut granița. Deci la dumneavoastră au ajuns, cum ar veni, o parte din banii... O parte. Ce curge cu, între degete. Cu care a fost plătită adopția, da, să zicem. Da, pe care nu. N-a fost plătit. Așa a vrut ea, mama lui, să-i dea lui mama ei, mama lui, că i-a mărât. Deci nimeni nu le-a cerut acești bani, să nu înțeleg. Vă rog din tot sufletul meu, suntem oameni credincioși cu frica lui Dumnezeu. Noi n-am spus, îmi dai atât pe Bogdan. De câte ori ați încercat să-l luați pe Bogdan în casă? Am vorbit și cu soțul meu, care n-aveam nici, să zic așa, o fortiță, că nu vrea ea să-l iau. Și am vorbit și acolo și clar mi-a spus de la bun început. De 2 ore a fost. Nu aveți voie să luați. Pentru că dacă vrei să-l iei, lua de când era de lingură. Dar nu e adevărat. Că nici atunci nu mi-l dădea, că n-am stare materială. Trebuia să am casă, proprietate, trebuia să am un serviciu sigur. Deci astea erau niște bețe în roate să-mi pună. De câte ori l-ați văzut când era mic? Da, l-am văzut cu surmea când m-am dus. L-am văzut, l-am îmbrătușat, l-am pupat pe cap, că știam că e al meu. Până a venit la mine și l-a luat aia din bratele meu. Semăna cu dumneavoastră? Poftim? Semăna cu dumneavoastră? Da, semăna și cu mine, semăna și în partea lui Tasu. Da. Perioada aia plecau copiii pe capete. Din toată lumea, din toate țările, nu mai conta că ești deștept, că ești drențos, că ești făduchios. Te lua. Poate a fost șansa lui, pe de-o parte. Sigur. Dar nimic nu oferă 20.000 de facultăți. Pâinea care ți-o dă, sângele tău și te ia și te mângâie, aia e totul. Credeți că ar fi fost mai iubit Bogdan dacă rămânea în țară lângă foarte dumneavoastră? Foarte iubit de mine. Eram desperată de el. Vă dați seama? Trebuie asta de la prima vedere să simte. Și acum îl iubesc foarte mult. Toată viața mea am trăit, acum pot să mor, că nu-mi pare rău. Chemarea sângelui a fost puternică, iar Peter a auzit-o. A venit de la 10.000 de kilometri să-și caute rădăcinile, să-și cunoască familia biologică. Rudele lui au fost pe cât de bucuroase, pe atât de tulburate de veste. Noi nu l-am abandonat pe acest copil, nici n-am cerut bani Bogdane pe tine, mamă. Să vând eu sângele meu. Și ce să spun, chiar dacă ai fost în atâta distanță de mine, dragostea de aici, dragostea pentru tine, nimeni n-a luat-o de la noi. Tot timpul m-am gândit, mai ales când vedeam copiii că vine de la televizor din atâta lume și spun, Doamne, fă-o minunie, Iisuse Hristoase, ca să o caută și el pe mama lui, că mândușa lui nu e în stare. Nu pot ca să-l caut. Nu mă duce pe mine să caut cu internet, cu alea, cu asta. Să o caută pe mămicuța lui.
că ea este cea mai amărâtă din toți frații. Eu de bine de rău am copilașii mei. Ea n-are decât pe Dumnezeu și cred că i-a dat Dumnezeu șansa asta pe el. Îmi pare rău că aude Bogdan așa ceva, dar asta e. A fost amărâtă mai cât așa și a rămas la stajul ăsta. Singurul lucru care mă are pe mine, atunci când nu mai poate și e hărțuită ca un câine, Dumnezeu o trimite aici și spune, soră, nu mai pot. Și atunci eu spun, vină, surioară. Astăzi, Julieta, mama lui Peter, Bogdan, are o situație materială extrem de precară. Trăiește de pe o zi pe alta și nu are un acoperiș deasupra capului. Muncește pe unde apucă pentru a-și câștiga pâinea, iar viața ei nu e deloc ușoară. Din când în când vine la sora ei pentru a dormi într-un pat moale și pentru a face o baie fierbinte. Venirea fiului ei în România este poate singura mare bucurie din toată viața ei. Nu pot să mă uit copilul meu niciodată, pentru că eu am cum să spun, eu dacă mă cred, am rămas anemică pentru copilul ăsta. Dar acum sper, dacă îl văd, vreau să mor, nu vreau să mai trăiesc. Deci mi-am văzut copilul. Mă simt foarte fericită și mă simt foarte mândră pentru puiul meu. Te rog frumos, dacă ar fi vorba de Bogdanel, eu îmi dau două mâini, așa că să-mi le ia Dumnezeu și numai să trăiască pe iatul ăsta. Te rog frumos, crede-mă. Credeți că o să-l mai vedeți vreodată? Nu, nu, nu. Eu am zis că mor, dar eu pe puiul meu n-a trăbat. Ăsta-i sufletul meu, ăsta-i inima mea, ăsta-i viața mea, copilul ăsta. Oh boy, oh boy. Well, first of all, Julia, if you're watching this, please don't die yet. În primul rând, Julia, dacă te uiți, te rog să nu mori încă. Știu că mai vezi la televizor, dar aș dori să te cunosc în persoană totuși. Mâine o să mergi cu colega mea, Irina Fodor, cea care a făcut tot ce e posibil să o găsească pe mama ta, o să mergi la ea acasă. Amazing. Cum ți se Incredibil. Pare mama? How do I find her? Can you explain what in what? Cum o găsești? Cum ți-o imaginai? Cum ai văzut-o? Ce ai simțit când ai văzut-o, Peter? Of course, I think there's that instant surprise of oh. În primul rând e surprins. There's that mirror across, you know. E ca oglindă. You see it in the face and then the second thing is just în al doilea rând. It's hard to explain, but a pulling in my heart. Foarte greu de explicat, dar am simțit ceva în inimă. It's just absolutely amazing. Este absolut incredibil. I can see her. Că pur și simplu pot să o văd. That's the woman that gave birth to me. Astăzi ea mi-a dat naștere. That's the woman that gave birth to me. I feel terrible about the circumstances that she had to go through. Mă simt foarte prost când văd care e situația ei în ziua de azi. And it's tough because it's like este dificil pentru că there's so many feelings, you know. Simt atât de multe lucruri acum. It's funny because este amuzant, dar I'm sorry. E acolo mama ta. Yeah, there she is. Când a văzut pozele cu tine pe telefon, pupa telefonul. Yeah. Dar este ca un fel de poveste polițistă. Vorbeam mai devreme despre genuri literare. Nu ți se pare că e ca o poveste polițistă? Simți cumva nevoia să faci și tu propria ta investigație, să vezi ce s-a întâmplat atunci, de ce te-au sechestrat în maternitate, cine te-a luat, despre ce bani e vorba care s-au dat și despre care femeile acestea spun că n-au ajuns la ele, este o intrigă absolut dramatică și polițistă. Nu simți nevoia, n-ai simțit nevoia asta să afli tu adevărul sau să faci propriile tale cercetări în momentul în care ai auzit toate aceste lucruri foarte complicate? I think one of the first things, of course, is, you know, do the investigation. Bineînțeles că în primul rând mă gândesc la asta. Mă mir că ați reușit să o găsiți atât de repede și mi se pare incredibil. În cel de-al doilea rând,
I'm very confused in regards to this. I didn't hear completely the story. N-am înțeles foarte bine circumstanțele poveștii. What was that? Ați putea să mi clarificați? Mâine o să le afli mai pe larg și o să poți să o întrebi pe mama ta că vei merge acolo să te întâlnești cu ea. Concluzia era că te-ai născut sănătos și că ai fost oprit în spital. Adică după naștere, cei din maternitate de acolo nu ți-au mai dat drumul și nu au mai vrut să te dea familiei. Asta spune mama ta, mă rog. Pentru că erai sănătos și că se făceau bani buni cu copiii în vremea aia, acum 23 de ani. Deși părinții adoptivi, văzând evident situația... Mă rog, acum asta nu înseamnă că trebuie să credem ce a spus mama ta, da, care ți-a dat viața. Părinților biologici au fost drăguți și au ajutat. Nu știu, eu am văzut, probabil, nu știu, senzația asta am avut-o. S-a vorbit puțin, poate prea mult, despre situația precară pe care a avut-o mama ta, situație care nu s-a reglementat, mare atenție, în 23 de ani, da? Would you speak in English? I've lost my earbud. Thanks a lot, but I must speak in my language. Oh, okay, absolutely, okay. Absolutely. Deci eu cred că ar trebui să fii foarte atent în primele demersuri pe care le faci în legătură cu familia biologică. Noi doi când am vorbit pe pauza publicitară, tu mi-ai spus că nu ai părinți adoptivi, ai părinți reali. Așa mi-ai spus, pentru că eu am folosit termenul adoptat și tu mi-ai spus nu, sunt părinții mei reali, da? Cred că ai simțit ceva când ți-ai văzut mama biologică. Eu cred că ar trebui să ai o întâlnire cu ea pentru mâine că... Mâine se va întâmpla, da, acest lucru. Da. Colega mea, Irina Fodor, va merge cu tine, Peter, la Novodare acasă, să-ți întâlnești familia, să-ți întâlnești mama și facem toate demersurile să aflăm și cine e tatăl tău și să-l întâlnești și pe el. Și am înțeles că mai are un frate, Cătălin, nu? Da, care am spus ceva mai devreme că la naștere, din păcate, a fost dat, luat de o altă familie. Continuăm povestea și o mâine. O să vrea mama să moară și după ce îl întâlnește pe celălalt băiat? Și după frate va spune, am să-l văd pe celălalt băiat și gata, pot muri? Mulțumim mult, Alice Năstase!